teacher is your friend. Some to go, some to leave, fade away. But I'm sure I'll be late when you get away, when you get away, when you get away. Salut, bine ai venit la un nou tutorial de data aceasta despre pointer. Știu că avem mari probleme cu pointerii și par destul de dubioși, dar astăzi voi încerca să ți explic. Ok, aici voi vedea, cum îi spunem, programul pe care l-am avut ca temă și probabil n-ai înțeles cum să-l faci. Aici avem o mică regulă generală, un mic tabel ca să înțelegi și strada pointerilor. Este doar o parte de pe stradă, vedem numărul 1, numărul 2, numărul 3, numărul 7, toți sunt un fel de vecini între ei, stau pe aceea stradă și se numesc P, AP, AAP, AAP. Ok, hai să începem cu programul, mai întâi de toate vreau să arăt regula generală a pointerilor. Să zicem că avem două variabile tipul int, una este normală, x-ul, și alta este tip pointer, acest steluță P. Dacă lui P atribui valoarea și x, adică adresa lui x, diez de steluță P va fi egal cu valoarea lui x, dar P simplu va fi egal cu adresa lui x. Adică, să zicem că avem acest, să zicem că x-ul nostru este P-ul de aici și că P-ul nostru de aici va fi AP-ul de aici. Dacă lui AP atribui valoarea și P, cum am și în program, P simplu va fi egal cu adresa lui P, care este numărul 1, dar steluță AP va fi egal cu valoarea lui P, care este 10. Voi reveni pe acest exemplu când vom parcurge programul. Ok, hai să începem să parcurgem programul. Vedem că avem aici mai întâi declarate. Avem de tipul int, P-ul, care este o variabilă int normală, o vedem aici, care se află pe strada pointerilor numărul 1, observ și aici. Avem o steluță AP, care este un pointer, el locuiește la numărul 3, un steluță AAP, care este un pointer către pointer, cum ar veni, el locuiește la numărul 5, și 3 steluțe, 3 de AP, cel care locuiește la numărul 7. După ce am declarat, ne rămâne și acest AAP, este un pointer către pointerul pointerului. E foarte interesant. Ok, acum începem să le declarăm. P-ul a fost declarat ca având valoarea 10, AP-ul va lua valoarea adresei lui P, care în cazul de față este numărul 1. AAP va lua valoarea adresei lui AP, care este numărul 3. Iar AAP va lua valoarea adresei lui AAP, care este numărul 5. Ok, acum pentru că fiecare și-a luat ce are de făcut, observăm aici că am făcut un mic tabelaj unde aveți P-ul, AP-ul, AAP-ul, AAP-ul și valorile lor aferente. Lângă aveți și adresa lor. Numărul 1, numărul 3, numărul 5, numărul 7, în mod normal. Ok, acum să trecem la minutul nostru program. Cout înseamnă că trebuie să afișăm. Ce trebuie să afișăm? P-ul. Care este valoarea lui P? Este 10. Apoi observăm că avem de afișat o steluță AP. Oare ce vrea să însemne? Steluța AP este un pointer. Cum am învățat aici, când avem steluță, ne va duce la valoarea celuia care a fost declarat. AP-ul a fost declarat ca fiind adresa lui P. Când avem steluța, ne duce la valoarea lui P, care valoarea lui P este 10. Apoi avem două steluțe AAP. Oare ce însemna? Pointer către pointer. Prima dată avem o mică intruziune. Ok, revenim. Avem două steluțe AAP. Oare ce înseamnă? Prima dată este un pointer către AP. Ai zice că o să ia valoarea lui AP 10. Aproape ok, dar de fapt va lua valoarea lui AP, iar apoi va lua valoarea lui P. Pentru că are două steluțe, merge cu 2 etaje mai sus. Ca o regulă generală, ca să nu mai stau să-ți mai explic pointer în pointer, foarte bine vezi aici. O steluță, mergem un etaj mai sus, facem dreapta, mergem un etaj mai sus, avem valoarea 10. Două steluțe, cum avem în cazul lui AP, dreapta, 2 etaje mai sus, valoarea 10. 3 steluțe,
dreapta, 1, 2, 3 etaje mai sus, valoarea 10. Am terminat deja prima linie de afișat. Trecem la a doua linie. Avem de afișat adresa lui IP. Adresa lui IP este numărul 1. Ok, avem de afișat AP-ul. AP-ul, după cum observăm aici, are valoarea adresei lui IP, adică numărul 1 din nou. Avem de afișat steluță AAP. Steluța AP, facem dreapta, mergem un etaj mai sus, din nou numărul 1. Două steluțe AP, AP, una, 2, numărul 1. Ok, deja începe să se lege ceva. Aproape, da. Adresa lui AP, numărul 3. AP, adresa lui AP este numărul 3. Observăm aici, ok, da? AP-ul are valoarea adresei lui AP, adică numărul 3. Steluță 3 de AP facem dreapta, oricum un etaj, numărul 3. Adresa lui AAP este numărul 5. A3 și un P are valoarea adresei lui AAP, care este numărul 5 din nou. Iar la final vom afișa adresa lui AAP, care este numărul 7. Ok, ce trebuie să înțelegi și ce e foarte de... sau poate deja ți-ai dat seama. Toate ce ai pus pe liniile acestea, adică o dată aici, o dată aici, o dată aici, o dată aici, sunt egale între ele. P este același lucru cu pointerul AP, cu, să zicem, dublu pointerul la AP și cu triplu pointerul 3D și un P. Din nou, același lucru este valabil pentru cele de aici, același lucru pentru cele de aici, același lucru pentru cele de aici. Te-am învățat șmecheria. Ai două steluțe, uși două etaje, să zicem de la AAP, două steluțe AAP înseamnă că mergi la valoarea 10. Dacă să zicem aveam aici o singură steluță, mergeam un etaj mai sus și valoarea ar fi fost numărul 1. Bine, avem un exemplu foarte bun aici. Când trebuie să afișăm valoarea adresa IP, care este numărul 1. Ok, sper că ai înțeles acest lucru și acum vom merge în C++ ca să-ți demonstrez ceea ce ți-am explicat până acum. Ok, hai că am intrat și în MinkGV și suntem gata să rulăm programul. I-am dat să ruleze și acum voi încerca să ți-l explic. Același lucru îi se atribuiesc variabilele, să avem grijă să nu scăpăm de el. Iar apoi avem niște cout-uri. Ca să înțelegeți mai bine, v-am dat cout la fiecare adresă. Adresa lui IP este 0x pam pam pam. În mare parte, cum observ, sunt aceleași. Să zicem că P are 54, AP-ul 50, AP-ul 4C și AP-ul 48. Nu contează. Ok, dacă îți mai aduci aminte, am zis că aceste linii sunt egale între ele. După cum observi și aici, exact acest lucru se întâmplă. Cum ți-am spus, P-ul, trebuie să afișăm P-ul. Aici afișăm valoarea care este 10. Trebuie să afișăm dieza P. Trebuie să dăm un pointer către valoarea lui P. AP-ul este un pointer către valoarea lui P, adică către 10. Două steluțe AP, facem dreapta, urcăm 2 etaje, am ajuns la 10. 3 steluțe AP, facem dreapta, urcăm 3 etaje, am ajuns din nou la 10. Prima linie afișată. Apoi trebuie să afișăm adresa lui P. Adresa lui P este aceasta, cu 54. Trebuie să afișăm AP-ul. AP-ul este egal cu adresa lui P, care este 54. Steluța AP, facem dreapta, urcăm un etaj, adresa lui P. Două steluțe AP, facem dreapta, urcăm 2 etaje, adresa lui P. Perfect. Apoi suntem la linia cu adresa lui AP. Adresa lui AP este 0,50, adică linia de aici. După aceea să afișăm și AAP. AAP egal cu adresa lui AP, adică aici. Iar steluța AP, facem dreapta, urcăm un etaj, adresa lui AP. Continuăm cu adresa lui AAP. AAP are adresa care se termină în 4C, aici. Apoi trebuie să afișăm și AAP-ul, care este egal cu adresa lui AP, care se află aici. În final afișăm și adresa lui AAP, care este cea de aici. Cam asta a fost totul și sper că ai înțeles pointerii. Sunt niște lucruri un pic mai complicate, dar poate reușești să le înțelegi. Dacă ai întrebări, nu ezita să mă întrebi.